ce ai venit aici în Moldova? Mi-am spus că o să fie un challenge. Dar ce crezi tu că se întâmplă pe aici, mai? Nici nu-i mare acțiune aici în sat, cu bărdiță ceva la părit la... A murit bărbatul de 2 zile și acum trebuie să dăm cu bărdița la capul patului. Cine umblă? După ce umblă? Acum și vrei să închetezi tot statul? Ești că vrei să-ți faci un rost aici. Că știi că e o anumită rânduială. Nu doarme nimeni pe afară iarna. Nici un câine nu moare de foame. Fiecare om primește cum merită. Noi știm că important este să se facă treabă, nu să ne închinăm la principii. Păi dacă mai aud o vorbă, una singură de ancheta asta de la tine, te zbor de aici, nu mai știu unde ai fost pe harta țării, băi. E clar? Am înțeles. Ia să văd actele. Avem acte, domn șef. N-aveți acte, nu? Băi, vă rup picioare dacă vă mai prind pe aici! Cam stare în ochi toată mizeria asta. Dacă nu-ți convine mizeria, uite la copaci. A fost un scandal la beție, se întâmplă des, mai ales acum când încep căldurile. Eu știu că tu nu la pește acolo. Și eu știu că știi. Și nu a fost ghine așa? Ili, tu cred că înțelegi ce cu oamenii ăștia, cu ce se ocupă ei. Să știi că oamenii ăștia sunt mai periculoși decât ce ai pățit tu acum 10 ani. Gata, bă, băiatule, gata. Acum te duci la spital, băi. Apa asta care vine peste noi, ca un potop, ne-a luat la toți mințile. Aici ne vine o apă sfântă, să ne spele de păcat.